ca un nou joc. Un joc în care ești în al doilea război mondial. Da. Am completat prima misiune mai de mult. N-am să stau să completez și pe a doua, că e foarte lungă. Deci... Și aici, cum zic, jocul ăsta a fost făcut și de cei care au făcut și jocul ăla de Working Zombies. Doar că ăsta, cum zic, e o copie mai... ăsta e mai complex de atâta. Nu dimension. Hai să dăm stop. Nu? Ce mă? Uite. Damage 132. Foarte tare. Ce mizerie. Atât, acum gol. Bă, duce! Ei, aia. Lasă-mă să te ajut. Mitraliera non fa che l'attacco. Devo fare quanti video, devi mettere. Non mi sono finito. Così non parlo più. Nu știu care e treaba cu bonusurile, obiecturi astea, dar nu știu. Chiar nu știu care e faza cu bonus. Da, acum avem și ce. Pentru vorba.
episodul ăla. Cascheta. Nu știu, cred că e ceva... Pansamente. Medicamente. Volvi. Uite, se vede. Nu e mai bună. Hai că mai fac încă misiune. Tot așa și mă duc. Tancurile! Terminată! Pentru mega bun. Ui, te șetan de trei. Bă, dar ce trag cu noi, da? Păi, de jos! Și Doamne, așa trag cu noi! De jos! De ce trag cu noi, așa trag? Fuck it! Egal. Da mici. Uai, un sfert de viață. Hai rapid. Ieta. Am suntem în Franța. Și asta a fost misiunea. În concert. La fiecare emisiune îi dă cât un cert. Ăsta, Pig. Nu. Bă, chiar și când zic nu, te mă bag, bă. Chiar și când zic nu, te mă bag. În următoarea misiune. Iar aici cred că avem primul nostru. Aici cred că avem primul nostru boss. Vezi ce înseamnă casă? Vezi ce înseamnă casele astea cu casele din primul joc? Pentru că e în spatele meu, nu știu.
RPG, la RPG. Așa. Și acum nu trebuie să merg. Nu trebuie să merg bine. În casă, niem, fiu noroșit. În teorie, cu oamenii de genul ăsta trebuie să moară dintr-o bucată, dar nu. Cutscene. Nu știu, jocul ăsta parcă... Ce domn e ăsta? Cine e domnul ăsta? Stop. Ce faci? Ce tu? Captain nazist! Ce pula mea se atrocitat? Ce doamne atrocitatului? Oh, are și scutul vieții. Ce doamne l-a omorât deja? Fugit fraierul. Cum, doamne, că i-am dat vreo 3 perechi de glonțe în cap și aia fu. Și ăsta a fost cel mai scurt boss fight din lume. Oh, no. Încă un unboxing. Legendary. K96, nice. Perfect. Gold. Ia, mă, și cât asta e? 4? 5? Pastile, atât de joc. Cred că e bună. Multe de heal. Eu multe lucruri de heal. Hai să mai funcționez și altele. Nu tot asta. Nu. Nu. Nu garant asta. Unde era? Nu. Hai că mai știu în pasta și atât. Speak, să vedem și un pic de direct. Multe piese. Multe piese pentru... Multe piese pentru ăsta, pentru garant, pe care l-am. Speak, să vedem și un pic. Un concurs de chestii. Cred că a fost destul cât a filmat. Dacă v-a plăcut episodul, vă rog dați un like, un subscribe și ne vedem la viitoare. Pa!